Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus. Hai să vedem care sunt mesajele care trebuie să le mai auziți de pe acest canal. Începem, nu mai pierdem timpul, știm că este valabilă pentru toată lumea, nu doar pentru cei născuți în zodia Taurului, ci și pentru cei care aveți ascendent, Luna sau Venus în Taur. Începem. Primele 3 mesaje, luna noiembrie, bonus. Primul mesaj, introspecție. Dragă Taur, ai nevoie să faci o introspecție în interiorul tău. Cere ajutorul foarte tare și verbul creator. Wow! Manipulare la capătul cărților. Foarte interesant aici. Ce-ți spui ție, mie vine să spun. Are legătură foarte multă. Nu, ce-ți spui ție mi-e indiferent în ce, despre ce subiect vorbim, despre ce arie a vieții vorbim, mi-e indiferent, da? Ce-ți spui ție în general, că e despre tine, că e despre viață, că e despre, nu știu, iubire, finanțe, nu contează, ce îți spui. Inspecționează-te un pic așa, da? Și vezi ce creezi în viața ta. Pentru că cuvântul are foarte mare putere de creație. Când avem nevoie de un sfat sau de o mână de ajutor din partea cuiva sau de ce nu de atenție sau ajutor profesional și nu recunoaștem că avem nevoie, Doamne, nu pot, în viața mea se întâmplă anumite lucruri pe care eu le manifest și care poate au legătură cu ori mă las manipulat, ori da, mă las păcălit, mințit, orbit. Da, e ca și cum eu în viața mea sunt un titirez cumva și alții fac ce vor cu mine, ori aici vorba despre autosabotare, la fel ca și la berbec, și la berbec este această carte pe capătul cărților. Și atunci, ori din contră, eu sunt manipulatorul, da? Cea de-a doua variantă în care probabil că ar trebui să mă duc să caut ajutor, să mă înțeleg odată, să fac introspecție în mine și să văd, să recunosc că am nevoie de ajutor pentru că am devenit o persoană manipulatoare care vreau să controleze tot. Taurul are în esența lui controlul și posesivitatea, să nu uităm, da? Este pe axa Taur-Scorpion, are și una și alta în el. Așadar, introspecție pentru foarte mulți dintre voi, începând cu ceea ce vă spuneți despre voi, despre viață, despre orice arie, cu gândul de a descoperi că ceea ce creați sau ceea ce manifestați are legătură cu acest mod de a spune lucrurile, fie că voi sunteți cei care manipulați celelalte persoane, fie că sunt celelalte persoane care vă manipulează pe voi. Aici o chestie de ok, trebuie să fac introspecție, să văd, sunt eu ăla manipulator sau mă las manipulat. Și atunci, bineînțeles că încep să-mi spun altfel povestea și încep să mă duc către cei care mă pot ghida, mă duc la terapie dacă am nevoie, habar nu am, da. Cere ajutorul, eu nu pot să spun mai mult de atât. În primul și în primul rând, fă-ți introspecție și vezi unde manifesti ceea ce tu nu vrei să manifesti. Unde manifesti manipulare, sau mă rog, ce manifesti când manipulezi, mai bine zis, sau ce se manifestă în viața ta când te lași manipulat. Să rămână ambele variante foarte clare, da?
Bun, am o carte care s-a întors, care este Magicianul. Și Magicianul ce înseamnă, dragii mei? Magicianul înseamnă hocus pocus, acum te fac, nu te fac, ți-am ascuns cartea, ți-am dat cartea. Din nou o manipulare de energie. Magicianul vine cu următorul mesaj. Ai tot ceea ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Adică ai la dispoziția ta toate elementele care să le folosești cum crezi tu mai bine. Că tu alegi să îl folosești pentru a manipula și controla sau alegi să te lași manipulat și controlat, aici alegerea este doar a ta. Dacă nu-ți place ceea ce vezi în viața ta, du-te și caută sfaturi. Nu pot să spun mai mult de atât, da? Este foarte, foarte clar. Regina de monede. Nu este nevoie să te sacrifici. Poți avea totul. Ce sacrificii faceți? Regina de monede e mama răniților, știm foarte bine, da? E ca și cum mă sacrific în numele banilor, mă sacrific în numele familiei, mă sacrific în numele firmei, mă sacrific în numele puncte. Mă sacrific pentru a fi, hai să zicem eu, să am un as în mânecă, magicianul aici, să am un as în mânecă pentru a-l scoate atunci când este nevoie sau când îmi este mie mai bine, un soi de manipulare și în acest sens. Tu știi, de-aia primul card care a ieșit este introspecție. Caută-te și vezi cum folosești aceste energii de generozitate, de sacrificiu, de seriozitate, de siguranță, de finanțe și așa mai departe. Uite-te bine cum le folosești. Vezi ce-ți place și ce nu-ți place, ce funcționează și ce nu funcționează. Și schimbă modul în care îți spui anumite lucruri. Unii dintre voi poate le spuneți cu foarte mare încredere în voi, cei care aici aveți doar această energie de vreau să am totul sub control, vreau să știu, să nu miște nimeni fără știrea mea. Aici, voi știți, dragii mei, voi trebuie să fiți foarte, foarte, hai să zicem așa, conștienți. Și cealaltă parte de victimism, care, cea a doua variantă, victimism cu regina de monede care se sacrifică fără să conștientizeze că poate avea absolut tot ceea ce își dorește, fără să ajungă să fie o victimă, fără să ajungă să facă sacrificii enorme, fără nu să facă sacrificii, să se sacrifice, că e diferență, da? Și fără să manipuleze niciun fel. Doar trebuie să învețe, prin a cere ajutorul, să învețe să învețe toate aceste lucruri. Da? Rege de spade. Cu toții putem învăța lucruri importante unul de la altul. De foarte multe ori nu ne place să ascultăm alte lucruri care nu sunt în coerență, între ghilimele, cu ceea ce noi zicem și ceea ce noi gândim. Nu putem să acceptăm alte păreri de multe ori. Da. Ei bine, aici este exact contrariul. Ți se spune că probabil ar trebui să te deschizi, să asculți și alte variante, să asculți și alte puncte de vedere și să începi să implementezi încet în interiorul tău, da? Aceste schimbări într-un fel sau altul. Mai ai de învățat, îmi vine să spun, de la alții, deschide-te. De la alții și nu doar pentru că îți dă un sfat, ci de la poveștile altora. De ce nu? De foarte multe ori învățăm din greșelile altora. Acum ține doar de noi dacă suntem
atât de mândri, într-atât încât să nu recunoaștem că noi nu le știm pe toate și că putem să învățăm de la oricine și de la povestea oricărei persoane. La capătul cărților avem Regina de Cupe. A-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Insist să mă întorc înapoi la primul mesaj, introspecție. Aici avem o persoană care își ține inimioara între cele două mâini. E ca și cum evaluează ceea ce simte. Ce emoții ai în această perioadă? Sau, mă rog, ce simți în această perioadă? Ce-ți dorești să ai sau să creezi în această perioadă? Pentru că este foarte ok să-ți evaluezi emoțiile, da? Și să le onorezi, cum ne spune Regina de Cupe. Însă, dacă emoțiile tale sau ceea ce îți spune ție această inimioară din interiorul tău este că viața este, sau mă rog, viața sau oamenii sunt manipulatori, eu trebuie să fac sacrificii sau eu trebuie să fiu cel care mă sacrific ca să fie bine, nu pot să, nu știu, nu pot să accept că lumea spune nu știu ce și că eu ar trebui să zic, să fac altcumva și așa mai departe. Adică aici vorba despre ok, stai, stop și caută un sens a ceea ce îți spui, a ceea ce simți. A căuta ajutorul înseamnă îndrumare, ca cineva să mă ajute să, din exterior, pentru că din exterior problemele se văd diferit. Și de aia cea mai bună cale este terapia. Când eu mă duc la terapie cu problemele astea pe care le am, emoțiile pe care le am, habar n-am, părerile pe care le am și alte forme de probleme pe care le avem fiecare dintre noi, este o îndrumare. Terapeutul ăla te duce pe calea pe care tu să înțelegi că ceea ce simți este foarte ok, să exprimi ceea ce simți, însă nu este ok să creezi din această stare emoțională, poate, care te autosabotează într-un fel sau altul. Poate că aici este foarte, hai să spunem, este nevoie pentru unii dintre voi să faceți cu adevărat o evaluare foarte profundă, deschizându-vă la această acceptare că poate aveți nevoie de ajutor profesional. Nu spun că sunteți nebuni, Doamne ferește, foarte multă lume asociază terapia cu nebunia. Nu are nicio legătură. Da? Când am trăit o viață complicată, să spunem, din copilărie și până acum, și poate da, am devenit manipulator, de ce nu? Putem să vorbim despre lucruri de genul ăsta. Asta nu înseamnă că este o problemă de nebunie. Asta nu înseamnă că dacă te duci la terapie sau dacă cauți, da? Cauți să te cureți într-un fel sau altul și să lucrezi cu tine, asta nu înseamnă că dacă te duci înspre terapie, gândul tău trebuie să fie către vezi, Doamne, îți ștergă ea creierul. Am auzit o grămadă de fraze de genul ăsta. Nu știu în ce stadiu sunteți voi în legătură cu terapia, da? Dar eu aș spune că este una dintre căile cele mai bune de iluminare în legătură cu problemele pe care le avem. Eu pe YouTube am văzut hai să spunem așa, materiale despre terapeuți, despre anumiți terapeuți sau de la anumiți terapeuți, da? Singurul terapeut care mi se pare probabil
excelent din punctul meu de vedere, cel puțin ca terapeut, este Constantin Cornea, care este o persoană care le zice pe șleau foarte multe lucruri. Eu rezonez cu persoanele astea foarte pe șleau, cu sinceritate, nu ocolește, nu stă să te plimbe și să te ducă cu vorba din punct în punct al unei terapii. Pentru mine este terapeutul de șoc, așadar vi-l recomand să-l vedeți cel puțin pe YouTube, să-i vedeți anumite materiale și dacă într-adevăr aveți nevoie de ajutor profesional, îndrumați-vă, da, către sau îndreptați-vă către el, vedeți cum vă zguduie creierul un pic, da? Da, mai departe. Relație karmică avem împăcare și flirt. La capătul cărților avem contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Aici vorba despre gândirea pozitivă și, nu știu, hai să zicem încrederea. Acum, pentru cei care aveți o relație, dacă problemele pe care le aveți sunt pe plan amoros și voi sau celălalt, pentru că atunci când vorbim despre relații se poate citi viceversa, să nu uităm. Unul dintre voi doi este cel care se sacrifică pentru relația asta. Este cel care întotdeauna iartă, lasă de la el, nu știu, face o grămadă de sacrificii, dar nu învață nimic din acele sacrificii. Da? Când tu începi să faci acea introspecție despre care vorbeam și să știi cu cine ai de-a face, pentru că aici vorbim despre o relație karmică. Dacă tu ai de-a face cu o persoană tip magician, o persoană manipulatoare, da, care te învârte pe degete, care te controlează sau, mă rog, tu ești acesta, fă introspecția relației întâi sau a ta. Să zici, băi, ce rol am eu în relația asta? Cine sunt eu în relația asta? Sau ce rol are relația asta în viața mea? O relație karmică înseamnă fiecare dintre noi avem de învățat unul de la celălalt. În sânul acestei relații, să rămână clar. Da? Ai ceva de învățat. Poate ai de învățat să nu te mai lași manipulat sau poate ai de învățat să nu mai manipulezi și să controlezi, ci să fii cu adevărat compromis în acea relație, da? Să te compromiți, pardon. Mai departe, împăcare, următorul mesaj. Acest mesaj de împăcare s-a așezat pe această filă din centrul etalării. Dacă tu te împaci sacrificându-te, aici avem regina de monede, da? Care îți spune poți avea totul, nu e nevoie să te sacrifici. Într-o relație nu e vorba despre sacrificii, mă ucid pe mine pentru binele relației, pentru binele copiilor, că sunt o grămadă de porcării de genul ăsta pe care ni le spunem, pentru că așa am fost educați și învățați. Se stă, domne, în relația aia și dacă îți rupe oasele, tu stai acolo. Nu mai trăim în secolul XVIII. Treziți-vă odată. Nu trebuie să te sacrifici, poți avea totul. Tu poți să fii persoana care iartă și iartă și iartă. Și te împaci și te reîmpaci la infinit cu persoana asta. Aici cere ajutorul, du-te și caută ajutor în care să ieși din această relație dacă relația se bazează pe manipulare, pe dominare, pe control, pe gelozii, pe toxicitate de genul ăsta. Du-te și caută ajutor să ieși de acolo. Sau să-ți schimbi tu atitudinea, să nu mai fii o victimă sau să te mai lași acolo sacrificat în această relație, în numele a cui o fi, în numele copiilor, în numele relației. Flirtul. Acum, flirtul ce înseamnă? Domne,
joacă, din punctul meu de vedere, joaca seducției, da? Dacă tu ești într-o relație, în primul rând eu aș spune să faci introspecția, Doamne, cum am ajuns eu în relație cu omul ăsta de lângă mine. Doar pentru că am fost așa la început, m-a luat de cap, m-a vrăjit și avem 20 de ani de când suntem împreună. Însă, de când suntem împreună, după ce ne-am sedus unul pe celălalt și am trecut prin anumite etape în relația asta și vedem că rezultatele sunt toxice, ce facem cu flirtul ăsta? Unde a rămas flirtul pe parcursul relației voastre? Unde a rămas? Pentru că aici, ca și cum regele de spade este o persoană foarte rece, foarte mentală, detașată, emoțional și, hai să spunem, defensiv. Da? Nu poți să-i spui nimic, că el e tot timpul în defensivă. Cine a omorât energia asta de joacă? Că nu trebuie neapărat să stăm să ne seducem toată viața noastră, dar cine a omorât cu răceala, cu distanțarea emoțională? Cine a introdus această lipsă a jocului în relație? Și când? Ce aveți de învățat? Când a început să existe fiecare ne apărăm teritoriul, fiecare suntem reci, fiecare dintre noi suntem reci în relația asta. Unul manipulează mai bine ca celălalt, probabil, sau ne manipulăm reciproc. De ce nu? De ce vorbim despre ok, Doamne, hai să facem introspecție, să vedem ce, Doamne, iartă-mă, de relație avem. Cine suntem fiecare dintre noi, cine am fost, cum am intrat în relația asta, cum e relația noastră și ce vrem să facem cu ea. Da? Pentru că aici este despre a cere ajutorul. Dacă vrem să menținem, da? Aici mesajul regelui de spade este: cu toții putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Cine nu vrea să învețe? Care dintre voi, sau poate amândoi, niciunul dintre voi nu vreți să învățați nimic de la celălalt? Pentru că dacă s-a ajuns ca unul să fie mai bun manipulator decât celălalt și celălalt să fie, să zicem, da, regina de monede care se sacrifică în numele familiei copiilor, ce ar trebui să învățați unul de la celălalt? Pentru că relația e karmică. Ce ar trebui să învățați? Ce credeți voi? Faceți introspecția, că nu putem să dăm mură în gură așa la toată lumea. Mai puneți-vă și voi un pic mintea la contribuție. Dacă lipsește flirtul, cine a omorât flirtul? Cine a omorât joaca? Cine a fost ăla care a stat așa de pomană în relație și a acceptat pur și simplu și a luat relația ca pe un sacrificiu? Mă opresc aici. Faceți-vă introspecția fiecare dintre voi și vedeți la ce concluzie ajungeți. Puteți să mergeți la terapie împreună sau puteți să mergeți doar voi, cei care aveți, nu știu, nevoie să faceți această terapie. Mă opresc aici. Pentru cei singuri, pe cine vrei tu înapoi, dragă Taur, în viața ta? Cu cine vrei să te împaci? Cu o persoană, cu un magician din trecutul tău? Pentru cine mai ai tu sentimente? Poate o fostă persoană din viața ta cu care ai avut o relație. Ești cu adevărat sigur că vrei să sacrifici orice pentru a se întoarce această persoană în viața ta? Puneți întrebările astea, fă-ți introspecție, pentru că și tu ai o mare problemă aici. Dacă n-ai învățat nimic din relația cu persoana asta, următoarea relație pe care o vei avea, și probabil va fi curând, aici avem o energie de flirt, poate că deja ești așa într-un joc al seducției cu cineva. Este doar un joc al manipulării, este doar un joc al măștilor, este doar un joc al magiei. Ei bine, dacă n-ai învățat nimic din fosta relație,
vei intra într-o altă relație cu același tip de karmă, dacă vrei. Da? Care are legătură cu, se insistă, bineînțeles, și aici, pe același lucru. Pe control, gelozie, manipulare, fie din partea ta, fie din partea celuilalt. Când nu ne rezolvăm rahaturile, cum zic eu, le repetăm. Când nu învățăm ceva dintr-o anume relație, o repetăm cu altcineva. Da? Așadar, întreabă-te cât de mult îți dorești să se întoarcă în viața ta acea persoană. Întreabă-te dacă tu îți dorești să se întoarcă cu orice preț această persoană în viața ta, răspunsul care este? Ce vrei să creezi de acolo? Pentru că dacă intențiile tale sunt de manipulare, de să ai tu puterea asupra acestei persoane, un soi de răzbunare aici cu magicianul, da? Și cu regele de spade. Dacă ăsta este motivul pentru care vrei să se întoarcă această persoană în viața ta, ai o problemă, du-te și caută-te. Da? Pentru că nu are cum să fie. Nu că nu are cum să fie corect. Nu e corect nici față de tine, nici față de cealaltă persoană. Aici cu regina de cupe onorează-ți emoțiile. Dacă tu simți ură față de persoana asta, cu toate că nu am indicii foarte mari că simți ură, ci pur și simplu nevoia de a-i plăti cu aceeași monedă sau, mă rog, cu o monedă asemănătoare, și de-aia vrei tu să te împaci cu persoana asta, aici e ca și cum tu îți vei acumula karmă, atenție, da? Karma, din punctul meu de vedere și doar din punctul meu de vedere, este bagajul pe care noi ni-l facem sau ni-l formăm, nici nu știu cum să zic, coerent, da? Bagajul pe care noi îl vom produce, într-un fel sau altul, pentru noi înșine și doar pentru noi înșine, este întotdeauna, da? Sunt consecințele actelor noastre. Orice acțiune are un efect. Dacă eu vreau să acționez, să mă împac cu Xulescu din viața mea, pentru că mi-a făcut el mie nu știu ce, nu știu când, și vreau să îi plătesc cel puțin cu o monedă asemănătoare și intru din nou în flirt și îl caut și încerc să-l seduc și să-l vrăjesc și să-l manipulez, da? Ce fac? Îmi formez un bagaj karmic de care probabil nu o să scap. Doar pentru că eu sunt o victimă sau am fost o victimă. Onorează-ți emoțiile, nu zice nimeni că nu. Îl urăști? Ok, conștientizez, dar vreau să scap de ura aia, nu vreau să-l aduc în viața mea ca să-l calc pe cap. Mă duc și mă caut, da? Caut ajutor. Este ok, este o formă de îngrijire de sine să îți onorezi emoțiile, da, atâta timp cât emoțiile nu sunt destructive, autodestructive sau destructive în exterior. Eu, mai mult de atât, nu pot să zic. Mai departe, mamă ce lungă o să iasă etalarea voastră, foarte multe mesaje. Duceți-vă la terapia aia de șoc cu Constantin Cornea. Avem perla. Avem ceva ascuns aici. Ce se ascunde sau ce ascundeți? Wow, vrăjitoarea, magie și blesteme. Dragii mei. Și avem acceptare și excentricitate. La capătul cărților avem barca, direcție și călătorie. Poate că tu ar trebui să îți pui un obiectiv, o direcție în care să zici ok, stai așa, aici se începe cu introspecția. Direcția și, hai să spunem, călătoria trebuie să fie interioară, a face introspecție. Pentru că aici vorbim despre lucruri ascunse, nu știu dacă neapărat vorbim despre blesteme și magie, atenție, aici e vorba despre excentricitate. Deci, când nu acceptăm că suntem
Excentrici. Ce înseamnă excentric? Ciudat. Ciudat în ce sens? Ciudat în sensul că, vezi, Doamne, ești din tiparele. Hai să zicem tiparele tipic taurine, dacă vrei, pentru că vorbim despre tauri. Poate că nu ești un taur, nu știu, tipic, da? Pentru că planetele tale nu sunt în taur, Doamne, poate ai soarele în taur și atât, restul planetelor sunt, ce știu, în vărsător, în săgetător, în gemeni, da? Deci aici vorbim despre acceptare de sine. Mă accept că nu sunt o persoană tipic în care să mă încadrez într-un anume tipar, da? Social sau ce-o fi el, îmi accept excentricitatea. Dar dacă excentricitatea ta are de văzut cu lucrurile ascunse, făcute cu secrete, cu, nu știu, manipulări, minciuni, trădări, sau cu persoane, da, ești atât de excentric încât te atrag vrăjitoarele, nu știu, habar n-am, bine, vrăjitoarele între ghilimele, că nu mai trăim în secolul XV. Mă refer, te atrag persoanele astea extrem de ciudățele sau ieșite din context, da? Sau te atrag gândurile, nu știu, că cel mai bine e să ai puteri supranaturale. Habar n-am, aici îmi vin mesaje de genul ăsta. Care dintre voi sunteți atât de excentrici încât să aveți gânduri de blesteme? Am fost blestemat, sau m-au făcut farmece, sau m-au făcut nu știu ce, m-a orbit, nu pot să văd, sau n-am putut să văd, sau vreau, de ce nu aici? Că am văzut și chestia cu, pentru unii dintre voi, răzbunare, un soi de răzbunare, mă duc, îi fac vrăji, să-l aduc înapoi, să... Wow, dragii mei, centrare, treziți-vă, faceți-vă introspecția, analizați-vă emoțiile, pentru că sunt destructive pentru unii dintre voi, da? Da, e nevoie de o direcție. Ca să te redirecționezi, du-te, cere ajutorul și punct, nu pot spune mai mult de atât. Pentru unii dintre voi avem o mare problemă. Nu are cum să fie, bineînțeles, Doamne ferește, pentru toată lumea, însă ceea ce se vede aici, cei care vă regăsiți, în loc să mă înjurați pe mine pentru ceea ce vă transmit, duceți-vă și căutați ajutor, da? Wow! Vezi tu, mesajul ăsta cu manipulare e numărul 15, aici e diavolul, de-aia spun, avem diavolul, avem magie, avem ascuns, secrete. Cine e atât de, da? Care dintre voi, cei care mă ascultați, sunteți atât de, mie vine să spun, negri pe dinăuntru, într-atât încât să nu conștientizați că sunteți manipulatori, destructivi, toxici și că aveți o mare, mare, mare nevoie de ajutor. O mare nevoie de ajutor. Nu mai faceți pe victima. Unii dintre voi faceți pe victima foarte mult aici. Wow! Da. Îmi pare rău, dragii mei, mesajele sunt care sunt, îmi pare rău pentru voi cei care vă zgârie așa pe creier, că nu vă convine ce auziți din acest mesaj, însă nu omorâți mesagerul, eu nu fac decât să pun în cuvinte ceea ce intuiția mea mă inspiră să spun din aceste carduri. Mai departe. Fii sincer cu tine însuți, vezi, introspecție, din nou aici ajungem la aceeași
la aceeași concluzie. Poate pentru unii dintre voi nu este vorba despre, vezi, Doamne, că sunteți extrem de manipulatori sau că așa. Poate fi vorba despre, ok, dacă și numai dacă ești o victimă reală pentru că tu te sacrifici, sau mă rog, sacrifici, da, te sacrifici tu în numele, cum am zis mai devreme, în numele copiilor, în numele relației, a familiei sau a imaginii de relație și ascunzi foarte multe lucruri în interiorul tău, lucruri care îți fac foarte mult rău. De-aia introspecția, da? Ce ascunzi din interiorul tău? Ce nu spui? Ce frici ai? Diavolul poate fi frică. Care este direcția pe care ai porni? E ca și cum aici și mâine ai pleca. Dar ești nesigur. Ascunzi faptul că și mâine ai pleca. Ai frici, du-te și caută ajutorul. Învață de la alții. Învață să fii mai tupeist, mai excentric, poate. De ce nu? Mai jucăuș, nu mai fi atât de rece și de tăios, inclusiv cu tine. Ai tot ceea ce ai nevoie, îți spune magicianul, pentru a face orice vrei. Tu alegi. Tu alegi ce vrei să ascunzi, tu alegi ce vrei să transmiți, tu alegi să trăiești ceea ce vrei să trăiești. Tu știi. Nimeni altcineva. Și aici vorbim despre fi sincer cu tine însuți. Dacă tu nu stai de vorbă cu tine, cine vrei să stea de vorbă cu tine ca să-ți poată întinde o mână de ajutor? Cine vrei să te caute și să-ți zică, măi, Taurule, ai nevoie de sfaturi sau ai nevoie de ajutor sau ai nevoie de habar n-am, da? Nu o să vină nimeni, nu o să te caute niciun terapeut. Întoarce-te acasă. Acasă ce înseamnă? La tine. Întoarce-te la tine. Ia-ți sau fă-ți o programare cu tine însuți. Din nou aici te îndrumă către tine. Da. Dacă tu îți ascunzi dorințele, pentru că tu poate că ai plecat și mâine de unde nu te simți bine, da? Cu ceea ce ai creat sau ceea ce s-a creat în viața ta în momentul de față. Și încredere. Încrederea este fructul timpului și al muncii. Ca tu să poți să ai încredere în tine în totalitate, să nu mai treci cu frici, să nu mai ascunzi sentimente, să nu te mai lași manipulat, să nu mai manipulezi, să nu te mai autosabotezi, habar n-am, să scapi de fricile alea, tu ai nevoie de timp. Dar nu de timp să stai așa, să te uiți pe geam, pe degeaba, ci timp de introspecție cu adevărat. Și timp de terapie, de ce nu? Timp pentru a putea să-ți schimbi modul în care spui lucrurile, modul în care vorbești despre tine, modul în care vorbești despre viață, modul în care vorbești despre orice. Furtună avem aici. Fiecare sau oricare uragan va ajunge la finalizare, ca și cum, Doamne, orice furtună se va termina într-o zi. Nu ține pentru totdeauna, da? Cam ăsta e mesajul. Însă aici nu e vorba de asta nici în mijlocul furtunii, dar nici să fugi de ea. Este o chestie intermediară. Atâta timp cât noi avem furtuni interioare sau furtuni în viața noastră, da? Nu știu. Nu contează. Uite, relație toxică, cum vedem aici. Nu trebuie să rămână în relația toxică cu un motiv anume sau pentru, nu știu, în numele copiilor. Nici să fug fără să învăț ceva de acolo, că intru în altă relație, la fel de karmică, da? Deci aici este a-mi înfrunta. După ce fac această introspecție, mi înfrunt fricile, cum mă duc și cer ajutorul, că nu pot singur, mă duc să mă ajute terapia, să pot să fac față, să nu mai dau vina,
pe ăla că mă manipulează, că mă minte, că faci ce vrea cu mine, că vezi, Doamne, magie neagră, că vezi, Doamne, secrete, că vezi, Doamne, manipulări sau altele, da? Deci aici e despre asta. Dragii mei, nu mai am altceva pentru voi, asta este, așteptăm mesajele de rigoare din partea voastră. Eu vă pup, vă iubesc, știți că sunteți bine, printre preferații mei, nu am o singură zodie preferată, însă n-am, eu Taurul l-am undeva aici în inima mea. Și na, ne vedem în următoarea etalare. Vă pupăcesc, ceau!